E o carte care invită la legalizarea drogurilor. E posibilă o asemenea perspectivă de lectură pentru narcotice în cultura română? Nu e posibil. E posibilă dacă vrei să speculezi pe marginea ei și dacă nu o citești. Dacă o citești, vezi din prefață, de la primele idei până la ultimele, că atenționezi asupra faptului că perspectiva autorului, pe care o propune autorul, nu este una morală, etică. Nu vreau ca, cu alte cuvinte, să incriminez sau să dezincriminez acest nărav. Sunt ca un chirurg rece care operează fără să se lase emoționat de coordonatele etice ale secolului nostru, foarte atins de flagelul toxicomaniei. Dar noi nu putem discuta nici antichitatea, nici evul mediu, nici secolul XIX, nici primele decenii ale secolului XX din perspectivele culturale ale zilei de astăzi sau din perspectivele juridice și etice ale zilei de astăzi. Ca atare, nu am deschis această problemă și nu este, ca să zic așa, o carte care e scrisă pentru a fi distribuită gratuit liceenilor în școli. Nu spun că astfel de cărți nu sunt necesare, sunt foarte necesare, dar nu cartea mea este scrisă din această perspectivă. Este o carte de istoria culturii și de istoria mentalităților și sper să rămână așa și în ediția a doua la care lucrez acum.